Potrivit rezultatului necropsiei, o treime din plămânii tinerei nu ar mai fi funcționat normal, motiv pentru care a survenit decesul. În primă fază, rudele pacientei au arătat cu degetul spre medici, însă acum conducerea unității susține că nu se pune problema unui caz de malpraxis. A ieșit examenul anatomopatologic al tinerei decedate. Este vorba despre o pneumonie interstițială acută bilaterală, deci ambii lobi pulmonari inferiori au fost prinși și au devenit infuncționali. Se mai discută în acest caz despre vina medicilor, posibilă vina medicilor? Nu. Ba mai mult, potrivit medicilor, vina aparține exclusiv părinților care nu s-au preocupat din timp de sănătatea fetei. Din păcate, pacienta nu a cerut sprijinul sau, mă rog, familia, nici unui medic, nici măcar a medicului de familie, pentru a lua un tratament cu antibiotic țintit. O mare greșeală și o problemă cu care, din păcate, noi ca medici ne confruntăm vis-a-vis de pacienții care ni se adresează. Tânăra în vârstă de 27 de ani a decedat în urmă cu 3 zile la Spitalul Județean de Urgență din Târgu Jiu după ce a fost mutată de pe secția de boli infecțioase pe secția de ATI.